welcome! In this video, I'm going to show you 10 Romanian phrases that you can use in those situations when what you said came out wrong and you'd like to clarify what you actually meant to say. Yeah, it happens to all of us, and especially if you're a beginner learner, having a couple of these ready-made phrases up your sleeve may come in handy in such cases, and they can help you avoid or at least clarify misunderstandings. So, let's see what I've prepared for you. Scuze, nu asta voiam să spun. Scuze, nu asta voiam să spun. Nu este chiar ce voiam să zic. Nu este chiar ce voiam să zic. Nu mă înțelege greșit. Nu mă înțelege greșit. Dă-mi voie să reformulez. Dă-mi voie să reformulez. Lasă-mă să o iau de la capăt. Lasă-mă să o iau de la capăt. Ce am vrut de fapt să spun este că... Ce am vrut de fapt să spun este că... De fapt, încercam să sugerez că... De fapt, încercam să sugerez că... Ce încerc să spun este că... Ce încerc să spun este că... Cu alte cuvinte... Cu alte cuvinte... Altfel spus... Altfel spus... Alrighty, that's about it for now. I really hope you enjoyed watching this video and that you found it useful. Please let me know in the comment section if there's any particular topic you'd like me to cover in this type of videos, or if you have any wishes or suggestions for future lessons. Okay, I'll see you next time. Be happy!